Bună ziua! Este o zi frumoasă de toamnă târzie. Destinația noastră de astăzi este Poiana Brașov, Hotel Bradul. Am ajuns la Ana Hotels în Poiana Brașov. Ana Hotels are 3 spații de cazare, Hotel Sport, Hotel Bradul și Hotel Poiana. Acesta este Hotel Bradul. Dacă nu v-ați abonat încă la canalul meu, puteți să o faceți apăsând clopoțelul în partea dreaptă jos sub imagine și veți fi informat ori de câte ori voi posta un video nou. Recepția hotelului este primitoare. Angajații de la recepție însă cred că au nevoie de un curs de perfecționare. Iată ce am găsit, prețurile băuturilor pe care le puteți comanda la recepție. Prețuri valabile în noiembrie 2019. Tocmai am coborât din lift și mă îndrept către cameră. Ups, să introducem cartela și s-a făcut lumină. Pentru decorarea băii s-a folosit marmură de Carrara. Camera este spațioasă, patul este confortabil, doar că nu merge televizorul. Vom anunța la recepție și sperăm să se rezolve. Ce am văzut interesant în cameră? Și încep cu o întrebare. Unde credeți că se găsește minibarul? La ușa de sus, la mijloc sau jos? Nu vă mai las să vă gândiți și o să vă arăt unde e. Aici. Ascuns. Și am mai găsit ceva interesant ce vreau să vă arăt. În fara de duș. Are butoane pentru jetul de apă. Dacă vreți să vedeți cum funcționează, trebuie să veniți aici să faceți un test. La ora 19 am anunțat la recepție că nu funcționează televizorul. Până la ora 22 nu s-a întâmplat nimic, așa că am anunțat din nou. A venit un domn de la întreținere, care a încercat câte ceva timp de 10 minute, dar televizorul tot nu funcționa.
A venit un alt domn, probabil managerul, care și el a încercat să facă TV-ul funcțional, dar nu a reușit, așa că au hotărât să ni se aducă un televizor nou. Doar că televizorul din perete nu se lăsa demontat prea ușor, motiv pentru care i-am sugerat domnului de la întreținere să monteze noul televizor pe suportul din cutie, urmând ca a doua zi să-l demonteze pe cel din perete. Zis și făcut. A început montarea noului televizor. Dar nici acest televizor nu funcționa. A venit din nou managerul și împreună cu IT-ul au reușit să facă setările de funcționare ale televizorului. S-a făcut ora 0 și 10 minute când cei doi domni și-au cerut scuze și au plecat din cameră. Doar că noi nu mai aveam chef să vedem niciun film și Moșene a venit pe la gene. Te-ai băgat antena? Dar am avut parte de o piesă de teatru de 2 ore numită Operațiunea Televizorul. Asta e vestea. Ura! Avem televizor! E dimineață. Să vedem priveliștea de pe fereastră. Parcarea. Brazi. Respirăm aer curat. În Poiana, Brașov. La restaurantul care deservește întregul complex se ajunge printr-un tunel. În această direcție este și centrul de conferințe și spa-ul. Dacă aveți întrebări referitoare la hotelul Bradul din Poiana Brașov, puteți să mi le scrieți într-un comentariu mai jos, iar eu vă voi răspunde. Aici este Clubul Copiilor. Și am ajuns la restaurantul Altitude.
așa. Trebuie să știți că mâncarea este foarte bună. Oricând veniți în Poiana Brașov, puteți face o drumeție până în Brașov, mergând pe drumul vechi. Mie îmi place ce am făcut în Batecum. Da, și eu vreau să fac. Uite, deja mergem de 20 de minute. Dacă ați obosit, acum e momentul să vă odihniți, după care să porniți din nou la drum către Brașov. Drumul vechi, cale de acces spre Brașov, destinată exclusiv accesului pietonal. Drumul se parcurge într-o oră și jumătate. Sunt 5 km și jumătate. Vara cred că e superb, dar și acum, la sfârșit de toamnă, ne încărcăm bateriile și ne oxigenăm sângele cu această excursie. Lasă-mi toamnă pomii verzi, uite ochii mei ți dau. Și nu mai știu versurile, na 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 na. E superb, chiar dacă nu e soare. Ne luăm acum la revedere de la Hotel Bradul, cu promisiunea că vom reveni, poate chiar la iarnă, pentru schi. Hotelul fiind amplasat foarte aproape de telecabină. La revedere!